începem. Alo, bună ziua. Bună ziua! Mhm. Nu merge internetul. Ok, ați încercat să aprindeți internetul? Trebuie aprins? Dați din colț sus jos și aprindeți acolo unde scrie Wi-Fi. Sau date mobile. Router aveți? Trebuie să am. Ok. Stați puțin că se aude ceva. Doamne ferește, păsește-mă. Bună ziua. Vă mulțumesc, la revedere. Alo. Bună ziua. Cu ce vă pot ajuta? Dar de ce putut morții mătii nu merge mie netul când eu am plătit? De ce mă jurați? Nu v-am făcut absolut nimic. Adică, cum dacă mie nu merge net, tu voi ar trebui să mă să-mi spuneți tot ce am nevoie, adică tot morți. Dar dumneavoastră mă ascultați. Da, vă ascult. Da, ați încercat să vă plătiți factura sau să mergeți la vreun paypoint? Că poate nu v-ați plătit cartela. Adică după ce mi-am făcut abonamentul tău, trebuie să-l plătiți acum. Na, nie la prost. Ce-ai spus? Nimic. La revedere. Și oameni. Da, fră, și cum ți-am spus, o venit ăla la mine, stai că mă sună unul. Stai să nu mă trezăm. Bună ziua. Chiar nu am chef. Dacă aveți vreo problemă, spuneți-mi. Dacă nu, închideți. Vă rog. Dorme o noapte bună. Alo. Bună ziua! Bună ziua. Nu știu cum să fac Timala Mate. Da, nu vă pot ajuta cu Timalamate. De ce? De ce? Pentru că de ce nu te ajută mata? Da, eu n-am. A,